Hai, bună seara! Sunt aici alături de un reprezentant al valului nou de DJ, să le zicem așa, Toma. Salutare! Toma, la mulți ani. Am înțeles că ai vârsta la care poți consuma alcool legal în orice colț al lumii. Peste tot, America, Arabia, da. Ok, felicitări pentru acest accomplishment. A fost greu să, da. Bun. Pun întrebarea asta DJ-ilor de diferite formări și generații. Ce înseamnă pentru tine a fi DJ și ce crezi că înseamnă DJ-ul în contextul actual al muzicii? Cred că un DJ este un om care creează atmosfere, contexte și instanțe. Și cred că cel mai important, mai ales în peisajul de muzică actual, este să poți să-ți creezi cumva o stare originală pe care să o inspiri către oamenii care vin la seturile tale. Adică mai mult decât să creezi atmosfera unui eveniment care e o parte importantă și ai nevoie de oameni care să facă asta, cred că ca să poți să ajungi un DJ care să-și creeze un stil de lucru sustenabil, trebuie să ajungi să poți să creezi seturi total originale și lumea să te caute exact pentru vibe-ul tău pe care nu poate să-l găsească în altă parte. Și uite cum DJ-ul, în felul în care l-ai descris tu, devine un artist. Deși inițial ai părea că, ok, apasă play pe YouTube, în Winamp, whatever, așa și, ok, foarte interesantă viziunea. Cumva se leagă de următoarea întrebare, ce skill-uri ar trebui să aibă o persoană ca să fie un DJ cu succes, să zicem? Cred că cel mai importantă parte este să îți dai seama de ce atmosferă vrei să creezi și ce elemente, de la selecția muzicii până la modul în care mixezi, de la BPM până la modul în care te îmbraci, totul cum să creezi atmosfera. Cred că astea sunt mult mai importante decât răspunsurile generale de să știi să mixezi și de unde să ții muzica. Ok, deci nu neapărat tehnica, ci cumva a simți. Cred că e clar importantă și tehnica ca să poți să faci un set bun, dar cred că tehnica e ceva care se poate învăța progresiv, în timp ce îți dai seama de cum să creezi o atmosferă și un vibe ține mai mult de tine și e mult mai greu să te învețe cineva asta, mai mult trebuie să-ți vină inspirația dinăuntru să faci asta. Am înțeles. Ai vreo reticență în a include în seturile tale piese locale, românești? Nu, absolut deloc. Eu, în general, când am mixat, am avut și piese din România absolut tot timpul, deci clar, nu. Ok, Toma. Unde te vezi peste 5 ani? I don't know. Ibiza, Saga, whatever, Untold? Peste 5 ani mă văd mai inteligent decât sunt și sper că tot în oglindă și poate în altă țară. Cam atâta știu să răspund. Ok. Hai, zi-mi o chestie funny care ți s-a întâmplat atunci când ai fost la un eveniment. Nu știu, ți-a băgat cineva 100 de euro sub... Liste de dedicații, da, cel mai fan a fost când mi-am uitat încărcătorul de la laptop când mixam la J și mi s-a oprit muzica la mijlocul setului. Că dacă o privești cum trebuie, e amuzant. Da, don't take it too seriously, ok. Crezi că ajută cariera unui DJ de a fi cumva susținută de o, nu știu, agenție, de o grupare, de o echipă care să preia chestiile logistice legate de booking, de PR, de management? Da, sigur. Cred că atât la DJ ca la orice altă formă de artist, să ai niște oameni care se ocupe de partea de care e clar că tu nu prea vrei să te ocupi, ci că vrei să te ocupi de obiectul de muncii de care te-ai apucat, clar te ajută, îți eficientizează procesul și îți creează în general un mediu mai facil în care să-ți desfășori toată activitatea. Îți poți să găsești mai multe gig-uri, să ai gig-uri mai bune atunci când îți găsești și așa mai departe. Ok. Hai să încheiem așa cumva metaforic. Să-și definească Toma într-un fel, în maxim 5 cuvinte, ce vrea el de la un gig. Cum își definește el proiectul? Cred că am ceva deștept de spus, poate să nu fie fix 5 cuvinte? Poate să fie. Cred că atmosfera unui set de DJ nu este ceva palpabil, pentru că dacă ar fi, l-am distruge. QED. Mulțumesc mult! Cu plăcere.